Hey, your name is Ben. My name is Jack. They can back up to play at my. They will come up to the yes, they can't get the question. She must have been a lot of work, but she's a simple young lady. It's a hot young lady cooking. My next mama is a little bit of a question. Mama, for this book, when you put my name in the eight and the second book inside the castle copy, you got. Auzim într-o odaie de alături o voce răgușită de femeie bătrână. Uite, Gorita, ne nu te-a tâmpăr. Ionel, vină mama. Apoi către mine în ce? Nu știi ce șlengar se face și despre... Dar vocea de dincolo adaugă. Gorita, uite, Ionel vrea să mă stau de mașina de cafea, tâmpără de câte ani. Ionel, vină la mama. Stai, Gorita, vadă spiritul, s-a prinde! Ionel! Strigă iar mama și se scală repede să meargă după el. Dar, și când vrea să iasă pe ușă, apare micul maior de roșel cu sabia în față și oprește strese. Luând o poză foarte marțială. Mama ia pe maiorul în brațe și îl sărută. Nu te-a spus să nu te mai apropii de mașină când face cafe? Că dacă te-a prins, moare mama. Vrei să moară mama? Da, întrerupem. Pentru cine ați poruncit cafea, Madame Popescu? Pentru dumneata. Dar de ce vă mai supărați? Dar ce supărați? Madame Popescu, mai să rog odată să duce mai la altul, îl scuipă să nu-i de oache și la pe noi. El a fost o de-anteasă, s-a dus în militarește, merge într-un colț al salonului, unde, pe două mese, pe canapea, pe căpărul și pe jos, stau rămăriște fel de fel de jucări. Dintre toate, maiorul alege o trâmită de pământ. Atârnă pe bani să suie pe un cuțit sau vânător, dar ca ne trâmită la mărțile de mâini și secălare, încât să se bată toba cu o mână și să suflă în tâmpă. Madame Popescu și nu ceva, că nu are cuțit. Și că nu mai te-a mult gerul la fel de lat, dar n-au de nimic. Ionel, du-te dincolo, mamă, spargi urechile din ea lui. Nu e frumos că tu nu s-a fit. Iar eu, profitând un moment, am trimis și toba ta, Adamu. Și pe urmă, dumneata ești roșior, un cavalerie. Maior! Strigă mândrul militar. Tocmai, zic eu, la cavalerie nu e tobă și maiorul nu cântă cu trâmbița. Cu trâmbița cântă numai gardele inferioare. Maiorul comandă și merge în fruntea soldaților cu sabia scoasă. Explicația mea prinde bine. Maiorul de scaleză scoate de după lui toba care o plutește cu cor. Asemenea și strămânita. Apoi începe să comandă. Înainte, marci! Și cu sabia scoasă începe să arată practic tot ce împrimește în sală. În mai tot acest mai după neagă de răbusită, intră cu tava ca aducând în sală și cafe. Cum o vede, maiorul s-o oprește sigur, ca și cum ar fi atât de regulat, fiind puțin din mea. Clipa de reculegere trece ca o clipă, iar și maiorul dă un răgăt suprem de asta. Atac! Se repede asupra inamicului, iar inamicul dă un țipă de speriare. Cine e Corinta, că mă dă jos cu tava? Madame Popescu se revede și să taie domnul maiorului, care, în furia atacului, nu mai vede nimic înaintea lui. După neața este să luat. Dar, Madame Popescu, de oare și-a avut din curentă, neața din neutralitate și se duce bine în război, primește în obraz de sub locul lider o puternică lovitură de spate. Ai... Ce? Vezi dacă faci de mine? Eu le-am spus ceasul. Te-ar fi plăcut să mă omor? Să nu te văd să întreabă și să te ies. Mai e, îți pare de dupul mamei și o să duc. Mamei îi tăi, iar eu, după ce am la mulțea să mă pregăt, de pe tot din tot. Nu vă să vă lasă o lecă bun? Întrebă pe Madame Popescu. Vai de mine, la noi se comează. Bărbatul meu se comează și dumnealui, se pare că te-a plăcut. Și dumnealui? Da, dumnealui. Să vezi care a găsit cu tindeara în gură. Dar nu normal. Asta nu e bine, domnule maior. Totul nu este o oră. Da, tu de ce tragi? Mă... Lucrând cu linguriță în ceșeaua de bine. Ajunge, Ionel.
Te spune dulceață mamă. Ce ți-a făcut pe mamă? Maiorul a spus că după ce mai am vreo 3-4 minute. Am fost niște cuchete, am găsit cu voi. Unde te duci? Întreabă mama. Vera! După un moment, se întoarce cu cheta oală. O pune pe o masă și apropie de mine, de pe mesoarca bateria. O pune în gură și mă salută nimicărește ca un soldat care cere unui civil să-i împrumute foc. Eu nu știu ce trebuie să fac. Mama răzând îmi face foc și mă îndeamnă să servesc pe domnul mai mult. Întind cigareta mea, iar militarul o aprinde și pe alu. Și cu munca orice militarță, ce mă face drag. Eram destul, pe când mama îmi scripă sunul de oache și îmi zice. Păi, asta nu e de oache. Maiorul și-a fumat cigareta până la casă. A fost de repede la mine pe care mi-am adus, eu când trebuie să prindească de domnul. Nici de afară până cu intramului din tavanul tău. Unde curbulă? Curbulă doar la liniștea lucrurilor de frista. Ca să-ntoarne dulceață-n șoșoni.